armistiție. Pentru ascultători, pentru susținători, pentru acei șoferi ce intervin și fac furori, pentru mașini de firmă și fete ce fac senzații, pentru linia de start unde e multă agitație, pentru senzația că suntem doar noi pe drum și pentru motorul care ne propulsează acum, pentru cei ce văd șofatul o competiție și sunt gata să urce în mașină în orice condiție, pentru toți cei care bagă bani în mașina lor și pentru cei care trec pe roșu la semafor. E vorba de mașini durate cu subwoofer și box în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini tunate cu subwoofer și box în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini tunate cu subwoofer și box în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini tunate cu subwoofer și box în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse de șoferi adevărați.